Uite ceva la care mulți nu se gândesc. Dinții nu sunt importanți doar pentru zâmbet sau masticație. Ei au un rol direct în poziția maxilarului, iar asta influențează întregul echilibru al corpului. Când mușcătura nu este corectă sau lipsesc dinți, maxilarul nu mai stă într-o poziție stabilă. Asta poate duce la tensiuni în articulația temporomandibulară, adică acea articulație care îmbină maxilarul de craniu. Și de aici lucrurile pot urca mai departe în corp. Dureri de cap, tensiuni în gât și umeri, dureri în zona cervicală și postură dezechilibrată în timp. Corpul încearcă mereu să compenseze. Dacă mușcătura nu e stabilă, musculatura feței, a gâtului și chiar a spatelui se adaptează uneori incorect. De asta, o dantură sănătoasă și o ocluzie corectă nu țin doar de estetică, ci și de echilibru întregului corp. Pe scurt, dinții nu lucrează singuri, ei fac parte dintr-un sistem care influențează postura și confortul zilnic.